În februarie 1959, 9 studenți din Rusia au pornit într-o expediție pe munții Ural. Erau tineri, experimentați și plini de viață, dar nu s-au mai întors niciodată. Câteva săptămâni mai târziu, echipele de căutare au făcut o descoperire macabră. Cortul lor fusese găsit tăiat din interior, iar urme de pași desculți duceau în pădure, prin zăpadă. Trupurile erau împrăștiate, unii aproape dezbrăcați, în frig extrem. Unii aveau fracturi puternice, cranii zdrobite și coaste rupte. O studentă fusese găsită fără limbă, iar hainele lor prezentau niveluri neobișnuit de mari de radiație. Nu exista niciun semn de luptă și niciun atacator descoperit. Ce s-a întâmplat cu adevărat acolo? O avalanșă? Experimente militare sovietice? Sau poate ceva ce nu poate fi explicat nici astăzi? Incidentul de pe trecătoarea Dyatlov rămâne unul dintre cele mai misterioase și șocante cazuri din secolul 20.